Salutare, prieteni, bine v-am găsit la GSP Live. Dinamo a spart gheața în noul sezon din Superliga, 1-0, victorie în prelungiri pentru Dinamo, care părăsește astfel ultima poziție, cedează chiar adversarului de aseară, lui FC Botoșani. O să discutăm despre cum a arătat această partidă, despre cum arată Dinamo în acest start de sezon, primul sezon de la revenirea din Superliga. Vedem și dacă putem să obținem o reacție și de la Botoșan, pentru că l-am văzut aseară destul de supărat pe patronul Valeriu Iftime. Se gândea deja poate chiar la schimbarea băncii tehnice, a dat un ultimatum lui Marius Croitoru, victorie cu oțelul sau, dacă nu, cel mai probabil în acea pauză competițională a echipelor naționale. Atunci probabil că se vor schimba lucrurile la FC Botoșani. Dacă mi-aduc bine aminte, în ultima emisiune pe care am făcut-o aici cu Valeriu Iftime, patronul celor de la FC Botoșani, spunea că jucătorii resimt destul de puternic faptul că Marius Croitoru nu poate să le dea indicații, că nu se poate ridica și că nu poate sta cu gura pe fotbaliști de la marginea terenului, și atunci asta era un mare minus pe care și l-a asumat la început FC Botoșani, dar care, iată, se întoarce acum cumva împotriva echipei obișnuită în ultimii ani să fie acolo mai sus, în play-off sau poate la limita play-off-ului. Acum iată că ocupă ultima poziție, dar așa cum am spus, o să discutăm și despre Dinamo mai mult, pentru că proiectul de acolo, stilul de joc al lui Ovidiu Burcă pare să dea rezultate. Procesul acesta prin care trece Dinamo este unul destul de complicat, mai ales că la nivel de finanțe lucrurile sunt în continuare destul de alambicate, complicate, nu se știe exact care e situația financiară a clubului, dar uite că sportiv Dinamo reușește să lege două rezultate pozitive, egal cu frații de la Ucluj, și acum victorie 1-0 cu FC Botoșani. Politic Mitic are Gazeta Sportului pe prima pagină, extrema de 23 de ani a celor de la Dinamo a reușit să iasă în evidență și să facă un meci foarte bun, a provocat autogolul portarului Ducan. O să discutăm și despre ceea ce se mai întâmplă la Rapid. Am văzut ieri și pe gsp.ro dezbaterea zilei, argumente pro și contra legate de situația lui Cristiano Bergodi, dacă ar trebui sau nu Șucu să-l schimbe sau să ia o decizie la nivelul băncii tehnice. O să vorbim și despre ce se mai întâmplă la echipele care ne reprezintă în Europa. FCSB, Șepși și Farul au meciuri în acest mijloc de săptămână. Mâine joacă Farul în deplasarea din Estonia cu Flora Tallinn, 3-0 a câștigat Farul, în timp ce joi joacă celelalte două echipe, FCSB și Șepși. Discutăm despre toate aceste lucruri împreună cu invitatul meu din această dimineață. Salutare, bună dimineața, Lucian Goian! Bună dimineața! Ce faci? Cum ești în dimineața asta? O frumoasă zi de marți, ceasuri bune, nu? Parcă așa era în ziua asta de marți. Da, eu nu sunt un tip foarte superstițios și de asta nu cred în marți 13. Pentru mine o zi bună poate să fie marți, o zi proastă poate să fie și sâmbătă. Deci nu sunt un tip foarte superstițios. E bine că e marți 15, zi importantă în România, Sfântă Mărie. Multă lume se serbează astăzi, multă lume liberă. Cum ți s-a părut meciul celor de la Dinamo? Să începem cu ei, subiectul zilei, victoria, în sfârșit victorie pentru Dinamo. Bănuiesc că ai văzut meciul obținută cu noroc în prelungiri, dar până la urmă ce mai contează sunt 3 puncte. Cum vezi, cum ai văzut meciul acesta și cum vezi situația lui Dinamo? Nu putem să o numim norocoasă, doar că s-a obținut pe final, în ultimele minute. Dar Dinamo cred că merita victoria, Dinamo arată mult mai bine decât FC Botoșani. Dinamo mi s-a părut o echipă cu atitudine foarte bună, cu jucători care încă din minutul 65-70, și mi-a plăcut asta foarte mult. Alergau după mingi, voiau să repună repede mingea în joc pentru că voiau să câștige. Într-adevăr, aveau și publicul acela senzațional în spate, și e normal când simți că ești împins de la spate din tribună, normal să-ți dorești cât mai mult, și simțeau că sunt mai buni decât adversarii, și până la urmă a venit golul. Dar cred că este o victorie meritată și o victorie de care Dinamo avea foarte mare nevoie, pentru că avea un singur punct și acea ultimă poziție probabil a apăsat foarte mult pe umerii jucătorilor, jucători tineri, cu un antrenor tânăr, dar este o victorie meritată și binevenită pentru Dinamo. A sărit Dinamo două poziții, nu doar că a părăsit ultimul loc, a ajuns chiar pe locul 14 cu 4 puncte, la egalitate cu UTA și Oțelul, și dacă ne uităm la linia din clasament, Dinamo e doar la un singur punct în spatele Rapidului, două echipe care aveau obiective total diferite pentru acest
sezon, unii se gândeau la titlu, în timp ce Dinamo se gândea mai degrabă la un sezon lejer așa de Superliga la revenirea pe prima scenă a fotbalului nostru. Ai încredere în ceea ce face Ovidiu Burcă acolo, pentru că e clar că Dinamo și-a menținut stilul, deși la început rezultatele au întârziat să apară, au fost 3 înfrângeri la rând. După niște eșecuri îți vine așa să mai modifici niște lucruri, dar Dinamo a părut că e, sau mă rog, Burcă a părut că e consecvent în decizii și a păstrat stilul, o echipă care pasează mult. Nu știu, îți place și cum se vede jocul lui Dinamo? Îmi place, Dinamo arată bine. Chiar dacă rezultatele în acest început de sezon nu au fost cele dorite, dar trebuie să ne gândim că Dinamo vine din Liga 2. Dinamo are în componență foarte mulți jucători tineri, au un antrenor tânăr care nu are foarte mare experiență ca și antrenor și nici nu au avut buget de transferuri, nici nu au putut să facă transferuri, acest lucru este foarte important, dar și așa Dinamo a reușit. Sincer, la început când a fost numit Ovidiu Burcă, nu știam dacă va reuși, nu că nu aveam încredere în el ca și antrenor, dar având în vedere situația care era, credeam că îi va fi foarte greu. Era și la prima experiență în, dacă nu mă înșel, în Liga 2, acum e la prima experiență în Liga 1. Venise într-adevăr cumva pe val după ce promovase din Liga 3 în Liga 2, dar rămăsese mai apoi fără angajament. Cumva s-au legat însă lucrurile bine și se adaptează atât Dinamo la Ovidiu Burcă, cât și Ovidiu Burcă la Superliga și la Dinamo. Putem glumi puțin, dacă era alta situație la Liga 2, au fost niște momente în care echipa nu mergea cum trebuie și dacă era o situație diferită, poate era schimbat. Dar așa... Sigur, cred că ar fi fost schimbat. Dacă Dinamo era o echipă cu o situație financiară foarte bună, cei drept în Liga 2, la cum a început echipa, se gândeau că nu vor reuși să promoveze sau să se mențină, nu doar să prindă play-off, să se mențină în Liga 2, atunci cred că n-ar fi rezistat. Plus că au mai fost niște momente, și acum mi-aduc aminte declarația lui Burcă de la promovare, când spunea că în iarna sezonului trecut n-au știut dacă se mai reunesc. Pur și simplu nu existau bani, nu existau informații, nu prea mai existau nici prea mulți jucători dorni să revină și atunci de la o echipă care acum, nu știu câte luni, 8 luni, hai să spunem așa, că s-au întâmplat lucrurile prin ianuarie, decembrie, ianuarie, de la o echipă care nu știa dacă se mai reunește, dacă dispare sau nu, la o echipă care se descurcă decent în acest început de sezon, eu zic că e un pas bun făcut de Dinamo și de Burg. Da, într-adevăr, e vorba românească cea care spune că orice rău se întâmplă are un rost și atunci e normal. Tot rău spre bine, adică. Până la urmă, Dinamo va continua cu Ovidiu Burcă și el a confirmat. Sincer, pentru mine a fost o surpriză plăcută și m-am bucurat foarte mult că au reușit să câștige acel baraj. Un baraj în care nu știu câte lume le dădea foarte multe șanse. Ok, nu să nu promoveze. Ne așteptam să promoveze, dar nu ne așteptam să promoveze atât de ușor împotriva unei echipe mult mai experimentate de Liga 1, dar Dinamo a profitat de acel moment și a revenit în Liga 1. Este continuitate. Cred că în România se greșește foarte mult prin faptul că se schimbă foarte, foarte des antrenorii. Pentru că, în primul rând, un antrenor are nevoie de continuitate. Nu este ușor să clădești o echipă, mai ales când ai jucători, mulți jucători tineri în componență. Mi-aduc aminte, cu mulți ani în urmă, Dorinel Munteanu îi se cerea demisia la Galați și după un an de zile a luat campionatul. Dar cei de acolo nu l-au schimbat. Și vorbind, că vorbeai înainte de FC Botoșani, nu știu, nu sunt eu să judec patronii de Liga 1, pentru că sunt banii dânșilor și ei știu mai bine cum își managerează clubul, dar se face o rotație așa a antrenorilor. Sunt antrenori care au antrenat echipe de 3-4 ori în decurs de 2-3 ani de zile. Adică nu înțeleg, dacă tu l-ai pe Marius Croitoru sau pe alt antrenor și îl dai afară, iar după 5 luni l-a dus din nou. Păi l-ai dat afară de ce? Că nu ai fost mulțumit de el. Nu poți să spui că în 4-5 luni s-a perfecționat, a devenit mai bun, s-a schimbat ceva la el. Rezultatele au arătat că n-a devenit mai bun.
N-ați devenit mai bun. Bun, asta poate fi o chestie relativă, dar poate ar trebui să mai apară și niște antrenori noi în peisaj, pentru că sunt câțiva antrenori care se rotesc așa de la o echipă la altă. Îl dă afară de la o echipă, merge la alta și se plimbă pe acolo și, cu tot respectul pentru toată lumea, dar câțiva dintre ei nu au avut niște rezultate notabile. Și atunci, nu știu, poate ar trebui să mai intre și niște antrenori noi în peisaj, pentru că, vedeți, și domnul Istimea seară l-am auzit și eu că era foarte nemulțumit și spunea că din discursul lui, în proporție de 90%, cred că va schimba antrenorul, indiferent ce se va întâmpla la meciul cu Oțelul, pentru că, în afara rezultatului de aseară, Botoșani a arătat foarte rău. A Crezi că e... arătat o echipă dezorganizată, o echipă foarte, foarte vulnerabilă defensiv și atunci, în momentul în care, dacă spui că stai bine defensiv și nu reușești să marchezi, nu-ți creezi foarte multe situații, poate mai ai și ghinion, dar în momentul în care și defensiv stai prost, știi cum e la o echipă, totul se pornește din apărare. Ca aveam un antrenor care spunea că apărarea e fundația unei case. Trebuie să fie fundația bună, degeaba face acoperișul foarte frumos dacă fundația nu e stabilă și o ia casa la vale. Așa e și la fotbal. Crezi că situația asta de la FC Botoșani sau situația lui Marius Croitoru e influențată și de faptul că, așa cum spuneam la început de emisiune, el nu poate să dea indicații? Crezi că asta îi schimbă stilul? Sau, pentru că rezultatele la el au început să dispară odată cu dispariția lui de la marginea terenului. Cu cât a fost tras fie în tribune, că era suspendat, fie ținut acolo pe banca de rezerve fără să se ridice, cu atât lucrurile au mers mai rău. Nu s-au potrivit nici la Craiova. Ok, pe la FC Argeș mai dea niște indicații acolo, arata complet perioada de transferuri. A adus niște jucători care până la urmă au dus-o pe FC Argeș în Liga a doua. Iar acum la Botoșani, la fel, lipit de scaunul băncii de rezerve, iarăși pare că nu reușește să se facă înțeles acolo. Crezi că e și asta o problemă? Sau dacă ești un antrenor bun, e suficient ceea ce antrenezi și pregătești în timpul săptămânii, fără ca apoi să mai trebuiască să ieși și să faci spectacol și gălăgie la marginea terenului? Nu este acesta motivul. Cred că acesta poate fi un alibi la jocul echipei și la rezultate. Pentru că tu ești cel care îi antrenezi pe fotbaliști, tu ești cel care organizează apărarea, tu ești cel care trasează sarcinile fiecărui jucător din timpul săptămânii, iar la meci trebuie doar să pui în aplicare ceea ce ai antrenat toată săptămâna. Deci atunci nu putem să spunem. Sunt unele momente ale jocului în care poate antrenorul de pe bancă, dând indicații poate mai vocale, poate să influențeze, dar foarte puțin. Și atunci nu cred că asta este motivul. Plus că FC Botoșani și-a asumat această numire a lui Marius Croitoru. Știa care este situația lui. Normal, trebuie să știi că un antrenor trebuie să fie pe bancă să poată să dea indicații, pentru că este normal și poate jucătorii au nevoie de acel 5% care vine de pe margine, dar asumându-ți acest lucru, ai și un antrenor secund, care normal ar trebui să fie un antrenor secund pentru mine, trebuie să fie la fel ca un principal, de multe ori poate mai bun, pentru că aveam antrenori care aveau niște antrenori secunzi foarte buni și care vedeau niște lucruri pe care ei nu le vedeau în timpul meciului sau la antrenament. Și un antrenor secund bun cu experiență de foarte multe ori te poate ajuta și ai nevoie de el. Și atunci, în momentul în care tu nu ești pe bancă sau ești suspendat, acel antrenor secund poate să te ajute foarte mult, dar mi s-a părut exact cum ai spus și tu. Marius Scriitorul și la Craiova a avut multe meciuri în care a fost suspendat. Nu știu, tu ești angajat acolo să stai pe bancă, să conduci echipa, nu ești angajat să stai prin tribună. Se poate întâmpla o dată, dar de prea multe ori s-a întâmplat. Și nu numai cu el, cu mai mulți antrenori. Și cred că nu este în ordine, pentru că cu toți avem trăiri, cu toți avem momente în care poate refulăm în timpul unui meci, poate sunt decizii ale arbitrilor care ne irită, dar până la urmă trebuie să te controlezi. Dacă nu, clubul ar trebui să ia niște măsuri
la a doua, a treia batere niște măsuri financiare să simtă și antrenorul că nu e ok să stai prin tribună. Și au mai fost, nu numai Marius Scurtoru, au mai fost antrenori care mai mult stăteau prin tribună, uneori poate momente importante în meciuri pe care le pierdeau poate din cauza asta. Păi am văzut un lucru foarte interesant apropo de cartonașele galbene pe care le primește Croitorul. El este primul din acest sezon care stă pe bancă sau va fi suspendat, stă pe bară, nu pe bancă, primul om care va fi suspendat pentru cumul de cartonașe. Până acum nici măcar un fotbalist n-a ajuns la 4 avertismente. Ok, au mai fost unii suspendați pentru că au primit cartonaș roșu, dar vorbim despre cei care au primit galbene. Dintre jucători și antrenori, el e primul care a ajuns la performanța asta. O bornă negativă. Crezi că ăsta a fost ultimul lui meci până la urmă aproape de gazon, pentru că următorul meci cu Oțelul va fi în tribune, iar apoi vine pauza asta pentru echipele naționale. Crezi că va fi așa o decizie drastică la Botoșan și Iftime va alege să se despartă de Croitorul? Da, eu cred că va fi schimbat, pentru că, repet, nu doar rezultatele și nu această ultimă poziție pe care o ocupă Botoșaniu este decisiv în această decizie, dar cred că și jocul echipei. Plus că, în general, în momentele grele pentru echipe, când se apropie o întrerupere de campionat, atunci se fac schimbările. Pentru că atunci ai 2 săptămâni în care noul antrenor poate să vină să pregătească cât de cât echipa, să-și impună ideile de joc și ce vrea de la echipă. Așa nu poți să chemi un antrenor miercuri și sâmbătă să aibă meci, nu poate schimba nimic. Atunci, da, e șocul ăla la echipă și atunci se vorbește despre șocul la echipă, clasicul șoc. Clasicul șoc, dar asta este un clișeu. Șoc la echipă, nu ai nevoie de un șoc la echipă. Tu dacă ești un antrenor bun și un bun psiholog, poți să crezi în fiecare săptămână câte un șoc să-i faci pe jucători. Asta e un talent pentru antrenori. Aici era Bogdan Petrescu, el și recunoștea că el provoca singur niște șocuri și niște certuri pe la echipă când vedea că lucrurile merg bine. Era chiar supărat că lucrurile merg bine și că atmosfera e bună. Dar nu neapărat asta e singura modalitate. Eu țin minte când îl aveam pe Neamir Cearednic la Dinamo antrenor. Așa. Avea un stil foarte bun, prin care știa să ne motiveze înainte de meciuri, știa să ne motiveze din antrenament, să ne dea prospețime, deci asta a fost un mare calitate. Dar ce vă zicea sau ce vă făcea, ca să înțelegem și noi mai concret? Avea diferite metode. În primul rând, ceea ce faci la antrenament. În ultimele 2 zile înainte de meci, făcea niște antrenamente, oricum el făcea antrenamente foarte plăcute. Dar avea un stil prin ceea ce face în antrenament. Îți dădea o plăcere și îți dădea, nu știu, abia așteptai meciul. Plus că aveai prospețime. Deci aveai prospețime mereu. Știa să facă antrenamente în așa fel și asta este o mare calitate la un antrenor. Ca în momentul în care vine jocul să te simți proaspăt. Pe de altă parte am avut antrenori care, cu care, înainte de meciuri, Ne simțeam că aveam picioarele grele și nu mai mulți jucători se plângeau. Care vă încărcau mai mult. Moale. Nu neapărat că ne încărcau fizic. E vorba de ce faci în antrenament și e vorba de să ai și plăcerea aia. Știa să și vorbească cu noi. Știa să ne motiveze și financiar de multe ori. Ori spunea, dacă câștigăm meciul acesta, se întrerupe, vă dau 4 zile libere, ne vedem joi. Deci ori prin asta, ori vorbea cu cei din conducere și rezolva o primă suplimentară. Ori avea, de multe ori și din vorbe facea asta. Dar bine, el e recunoscut, Mircea Rednic de acolo și una dintre poreclele sale, e recunoscut că avea capacitatea asta și abilitatea asta de a vorbi cu jucătorii și la discuțiile private, pe fiecare reușea cumva să-i motiveze, chiar dacă de multe ori vă promitea cumva cam același lucru și unul și celuilalt, dar reușea prin asta să vă țină cumva aproape acolo. Normal, asta este o calitate a unui antrenor, pentru că trebuie să-i aduci așa cu șoc la echipă, domnule, se schimba antrenorul și acum se ia de la zero și unii jucători care înainte nu prea aveau șanse, acum trag mai tare, că în momentul în care se schimbă un antrenor și vine un antrenor nou,
normal pleacă toată lumea de la zero. Nu, nu cred că este adevărat. Pentru că oricum un antrenor care vine, dacă vine antrenor acum la Botoșani, credeți că antrenorul care să vină nu știe ce a jucat Botoșani, ce a jucat fiecare? La antrenament în fiecare zi poți să te... în proporție de 80-90%, că poate sunt anumite posturi care sunt deja luate. Eu știu, nu știu, eu un capitan de echipă, nu poți să joci în fața lui, trebuie doar să joace foarte prost 2-3 meciuri la rând. Dar în general tu poți să faci asta în fiecare săptămână ca și antrenor. Uite, vreau să te întreb un lucru. Și apoi revenim la Dinamo, la Botoșani, la Croitorul, dar vreau să te întreb despre Mircea Rednic. Tu l-ai lăudat acum și îmi închipui că ați avut o relație bună și îl vezi unul dintre antrenorii importanți. Ce crezi că s-a întâmplat cu el, pentru că în ultimii ani destul de mulți a apărut așa că se duce tot mai jos, nu știu, n-a reușit să mai mențină un ritm bun, n-a mai avut performanțe, a plecat cam cu nereușite de pe unde a mai antrenat, deși, repet, toată lumea încă are impresia asta despre el că e un antrenor bun, dar rezultatele n-au mai fost cu el, indiferent ce tip de obiective a avut, că a fost la Viitorul și avea o echipă cu ceva mai multă calitate, că a mai fost pe la Dinamo, că a mai fost pe la Iași și acum e la UTA. Nu știu, și el e tipul de antrenor care pare că, la fel ca Marius Croitoru, păstrând niște proporții, evident că îi despar niște titluri, dar este tipul de antrenor care pare că a făcut performanță atunci când nu era și impresar. Din momentul în care a devenit antrenor impresar, lucrurile n-au mai mers la fel de bine, pentru că probabil că era influențat și de modul în care își aducea jucătorii, ceea ce le promitea, cum îi ochea, de unde îi ochea și așa mai departe. Făcând o comparație, Valeriu Iftime, în momentul în care l-a dat afară pe Marius Croitoru prima dată, spunea că ar trebui ca Marius Croitoru să se decide dacă vrea să fie antrenor, director sportiv sau impresar. Cam așa pare și la Mircea Rednic, că el mai mult a devenit impresar așa și de asta poate că a lăsat-o mai ușor cu antrenoratul. Nu știu, zi-mi părerea ta, de ce crezi că n-a mai fost la un nivel bun? În primul rând, acum dacă l-a reinstalat pe Marius Croitoru din nou, a scăpat de acele probleme, adică păi nu poate acum avea nevoie de un impresar. Este director sportiv. Păi, bun, atunci poate e impresar, dar vezi că înseamnă că n-ai antrenor și ți-a antrenat echipa. Apropo de Mircea Rednic, eu aș spune, ai spus de Faru, Faru nu cred că se plia pe stilul lui. Restul echipelor pe care le-ai enumerat, el a avut rezultate înainte, a avut la Dinamo, a avut la Rapid. Da, asta în prima parte să spunem așa, enumerăm, a carierei de antrenor. Vrei să începem să enumerăm câțiva jucători din echipa lui Dinamo din perioada Mircea Rednic? Erau niște jucători foarte buni, adică nu bănuiesc, sigur erau niște foarte jucători bun. Foarte buni. Deci erau niște jucători foarte buni, începând cu Lobonț, Tamaș, Bradu Ștefan, Claudiu Niculescu, Dănciulescu, Cătălin Munteanu, mulți. Deci e o diferență foarte mare. E o diferență foarte mare. Și la Rapid, când a fost la fel, a avut jucători cu mai multă calitate. Acum nu pot să spun că jucătorii nu au calitate, dar nu putem compara cu ce era în trecut. Pentru că atunci cu Mircea Rednic am câștigat un campionat, atunci cu Mircea Rednic jucam în cupele europene și ne băteam de la egal la egal cu anumite echipe puternice din Europa. Păi mi-aduc aminte cu Mircea Rednic antrenor. Deci așa, noi eram în grupele UEFA Europa League și noi era grupă de 5, se juca un singur meci, nu se juca tur-retur. A fost sistemul ăla, un singur an a rezistat parcă, da. Sau ceva, 2 ani maxim. Deci noi la ultima etapă, ultimul meci din grupă, îl jucam la Tottenham. Deci noi eram deja calificați matematic și Nea Mircea a zis că mergem la Londra cu prietene, neveste, mergem cu familiile. Deci noi am mers la Londra, nu în vacanță, am mers să jucăm. Am pierdut 4-1, dacă nu mă înșel, dar noi eram deja calificați. Deci vă dați seama ce echipă aveam și atunci a fost o grupă foarte puternică. Cu Leverkusen, a fost o grupă foarte puternică. Bun, și atunci să înțeleg că ultimul meci, picajul deci ăsta era alt. Da, deci e cauzat și de lipsa jucătorilor sau lipsa loturilor puternice. Adică nu-l vezi neapărat, uite, întrebarea asta, nu-l vezi să fie și tipul de antrenor care să
inventeze niște jucători, îl vezi mai degrabă un antrenor care să se plieze deja pe o echipă foarte bună și să știe să păstreze atmosfera cu jucători importanți, cum erați voi atunci? Știe să și inventeze jucători, pentru că pe Radu Ștefan era venit din pepiniera proprie, era de la echipa a doua și la un moment dat țin minte că eram în Portugalia, în cantonament, dacă nu mă înșel, și a început să joace cu Radu Ștefan. A jucat primele 5 etape. Nu a strălucit, nici nu a greșit, dar nu a jucat impecabil. Și am avut și rezultate foarte bune atunci, pentru că am câștigat primele meciuri. A fost, țin minte că ultimul meci a fost cu Steaua în Ștefan cel Mare, la cel gol al lui Denis Șerban. Era ultimul meci dintr-un pachet de 5 și aveam un bonus la 5 meciuri. Și atunci a început să joace cu Radu Ștefan, chiar dacă avea momente în care nu era foarte sigur, dar a crezut în el, iar după acele 4-5 etape a început să crească Radu Ștefan de la meci la meci, incredibil. Deci incredibil, de la meci la meci era din ce în ce mai bun. Pe la jumătatea turului spuneai că joacă de o viață la Dinamo. După care a plecat la Lazio și a stat la Lazio și a ajuns legenda lui Lazio și jucătorul cu cele mai multe meciuri pentru Lazio. Deci știe să facă și asta. Mircea Rednic l-a dus pe Lucas în România, un jucător foarte bun. E normal, înainte când se ofereau alți bani și alte, se plăteau și sume de transfer. Normal că aduceai străini mai buni și atunci aveai mai multe șanse de reușită. Dar trebuie să ne raportăm și la situația fotbalului. Pentru că nu putem compara situația de acum 10 ani, 15 ani cu situația de acum. Acum se aduc jucători liberi de contract și jucători, nu știu, ajung niște jucători în România care acum 10 ani de zile nici la Liga 2 nu jucau. Dar trebuie să ne adaptăm. Toată lumea ar vrea să-și aducă acum jucători, să le dea 40.000 pe lună și să plătească 500.000 sumă de transfer. Înainte așa era. Pe plătit Dinamo pe Miranda 1,5 milioane, dacă, sau nu știu, 1 milion, sau nu știu, au plătit mulți bani atunci. Da, mai degrabă acum lucrurile sunt de a ochi jucători liberi de contract sau, mă rog, cu contracte foarte, foarte mici pe undeva prin ligile mult prea inferioare de afară. Apropo de jucători noi și să revenim cumva la Dinamo Botoșani de aseară, cum ți-a părut fundașul ăsta central Homău al celor de la Dinamo? Debut a fost lăudat de Ovidiu Burcă, i-a plăcut un fundaș central de picior stâng. Interesant, nu? Interesant. Interesant și mi s-a părut un fundaș central foarte puternic și e foarte important să joci cu fundaș central stânga de picior stâng, pentru că de multe ori se joacă cu, nefiind foarte mulți jucători de picior stâng, fundaș central, atunci preferă să joace cu fundaș central de picior drept. Dar mi s-a părut bun și destul de sigur și a făcut pereche bună cu Patrick. Acum, nici ei de la Botoșani nu au fost un, din punct de vedere ofensiv, nu au fost un adversar foarte redutabil. Și atunci trebuie să vedem și pe viitor. Dar arăta bine, e bine că are soluții acolo, pentru că campionatul sunt abia la început și am văzut, mai ales acum, condiția fizică a jucătorilor și aseară mă uitam, crampe în etapa a treia să ieși în minutul 70 un jucător la Botoșani, să ieși cu crampe, nu mi se pare ok, dar asta este o altă problemă. Ce crezi că i-ar mai trebui lui Dinamo pe lângă bani? Asta e clar că are nevoie și de bani, dar acum, pe termen scurt, la nivel de jucători, bănuiesc că e și tu de acord că mai are nevoie de niște întăriri, nu lotul sau chiar primul 11. Mai are nevoie de întăriri, normal, pentru că, exact cum spuneam, este un campionat lung. Suntem abia la început și o să apară accidentări, o să apară absențe și atunci e normal că ai nevoie. Plus că, din punctul meu de vedere, ar mai avea nevoie măcar de vreo 2 titulari. Titulari care să fie în primul 11, să intre direct în primul 11. Adică nu ai nevoie... Pe ce post? Nu știu, cred că au nevoie de un atacant central. Încă nu te-a convins Abdallah? Încă nu m-a convins, nici de pe bancă nu poți să vii cu nimic în plus, iar trebuie să ai și concurența, pentru că
dacă ai concurență așa, dacă ai un singur jucător bun pe post și care la noi intervine și acea automulțumire, spui, lasă că oricum joc bine, joc prost. Cum vorbeam înainte, erau Niculescu, Dănciulescu și Ganea. Erau rotații între ei, dar aveai tot timpul care venea de pe bancă, dădea gol. Dacă nu jucau oia, dădea gol. Și aici la fel. Bun, acum nu putem să... Nu poți să ai aceiași jucători. Dar nu cred că trebuie adus numeric. Trebuie calitate. Trebuie să încerci să aduci măcar doi jucători care să-ți intre în primul 11. Și atunci am văzut că la portar stau destul de bine, pentru că au avut probleme în trecut în poartă. Golubovici, dar e sigur, oferă siguranță. Da, siguranță. Este foarte important pentru un portar să dai siguranță, să știe echipa care are siguranță în spate. Și atunci, astfel, altă încredere îți dă. Dar Dinamo a arătat foarte bine. Deci mi-a plăcut atitudinea lor. Deci atitudinea lor, acești copii tineri și banii, de exemplu, nu a făcut un meșterucit ieri. Dar ca atitudine nu ai ce să-i spui. Amzar la fel. Deci are un tonus copilul ăla incredibil. Plus că mi-a plăcut dorința asta de victorie. Deci din minutul 65 au început să alerge după minci pe margine când era un out, să repună mingea repede. Și deci asta înseamnă că Ovidiu Burcă le insuflă mentalitatea asta de învingător. Și e normal. În momentul în care ești corect cu fotbalul și dai totul pe teren, Dumnezeu te mai și ajută și mai câștigi cu un autogol în minutul 95. Și asta e o compensație. Fotbal mereu a fost. Bun, întotdeauna, cel puțin în meciurile astea de la revenirea în Superligă, Dinamo n-a rămas datoare la nivel de atitudine, indiferent că a pierdut, mai ales în primele etape când a întâlnit și adversari mai puternici, au fost acolo, au fost prezenți, au dăruit, n-au fost indolenți. Asta cred că e o mare schimbare față de sezonul în care Dinamo retrograda. Atunci atitudinea nu era bună, deși erau jucători mai valoroși sau mai consacrați pentru Liga 1, dar la nivel de atitudine cred că arată mai bine acum cu jucătorii aceștia tineri echipa decât atunci în sezonul în care retrogradaseră, așa mi se pare și mie. Da, așa este și acești jucători în mare parte dintre ei au trăit acele momente grele când erau pe la Săftica și nu știau dacă se pot antrena sau nu aveau masă sau nu aveau, și probabil și asta a contat. De asta și suporterii au fost alături de echipă și în acest început de campionat, chiar dacă au pierdut, pentru că suporterilor le place ca jucătorii să aibă atitudine. Chiar dacă pierzi, dar în momentul în care dai totul pe teren, ești apreciat. În momentul, niciunui suporter nu-i place indolența, nu-i plac jucătorii indolenți, mai ales în momente în care echipa pierde și vezi că un jucător se plimbă pe teren, normal că apare frustrare. Plus că Ovidiu Burcă este cel care îi antrenează în fiecare zi și el cred că le dă această atitudine. E clar. Pentru că dacă ai 7-8 jucători în echipă cu atitudine bună, chiar dacă ai 1-2 poate care sunt mai indolenți, dar se dau cu majoritatea. Și atunci e normal că toată echipa are atitudine. Și asta este un lucru foarte bun, pentru că multe meciuri poți să le câștigi din atitudine. Multe meciuri de genul acesta poți să le câștigi prin atitudine. Bun, vreau să vorbim și despre Rapid. Așa cum spuneam ieri și în emisiunea de dimineață de la GSP Live, am vorbit și cu Iosif Rotariu despre asta. Spunea că îl vede pe Danșu, cu patronul Rapidului, să facă o modificare la nivelul băncii tehnice în perioada următoare. Chiar îl și anunța așa, între ghilimele, anunța chiar pe Bogdan Lobon, un posibil înlocuitor, pentru că tot a fost adus în club și nu vedea doar un antrenor de portari. Și la dezbaterea zilei, unul dintre formatele pe care le găsiți pe gsp.ro, s-a vorbit despre, cu argumente pro și contra, despre situația lui Bergodi. Tu cum vezi acolo? E clar că e un start ratat de sezon pentru Rapid, în anul în care își propunea să câștige titlul sau măcar să se bată acolo cu șanse reale la titlu. Au ratat complet startul cei de acolo. Îl vezi pe Șucu să mai aibă răbdare, deși galeria și fanii au protestat puternic împotriva conducerii, împotriva antrenorului, împotriva jocului. Cum vezi situația asta de la Rapid?
Da, în primul rând, cred că Rapidul culege ce a semănat. Pentru că ceea ce s-a întâmplat Rapid... Crezi că n-a semănat lucruri bune Rapidul? Că părea că, sau cel puțin, așa ne spuneau oamenii de acolo, că la Rapid se fac lucrurile corect. Și atunci mă gândesc că semănatul ăsta putea să fie bun. Au semănat bine, dar înainte să înceapă să recolteze, n-au mai udat. N-au mai udat. S-a stricat instalația de irigație și atunci ai pierdut un tempo. Cred că a greșit Rapidul în momentul în care l-a lăsat pe Adi Mutu să plece de la Rapid. Pentru că acolo cred că a fost o greșeală. Bine, Adi Mutu a prins o ofertă foarte bună din mai multe puncte de vedere și atunci a plecat. Dar ei trebuiau să se asigure, să-și facă un plan de... să se asigure puțin și la contract, pentru că poți să ai o înțelegere cu antrenorul, să-i spui, adică să-i promiți, sau poți să treci în contract că poate pleca dacă prinde o ofertă din străinătate, dar nu cu câteva zile înainte de campionat. Pentru că asta îți dă peste cap. Poate să-ți dea peste cap activitatea, poți să pierzi un sezon, să ratezi un sezon de la o greșeală de genul acesta și atunci nu este în ordine. Pentru că dacă vrei să faci asta, atunci trebuia să o faci la o săptămână după ce a început pregătirea, cel târziu. Dacă nu o mai faci. Și acolo cred că a fost o greșeală în contract, pentru că nu ai cum. Și atunci s-a văzut. Bergodi, din punctul meu de vedere, este un antrenor foarte bun. Și pe la ce echipe a fost, a avut rezultate. Mie mi-a plăcut și îmi place. Este un antrenor bun, din ce am mai vorbit cu oameni din fotbal, cu jucători care au fost antrenați de Bergodi, este un antrenor foarte bun. Dar de ce crezi că nu funcționează lucrurile acum? Nu știu, ceva nu este, ceva nu merge acolo la Rapid. Plus, această neșansă, pentru că să dai 3 autogoluri în 2 meciuri este ceva, nu știu dacă se mai vede pe un stadion de fotbal foarte des. Și atunci e clar că e vorba de neșansă, e vorba de neșansă în momente importante ale jocului, că și alaltăieri are Dugancic, are o ocazie foarte bună, mingea atinge bara. De multe ori în fotbal, puțină șansă la momentul potrivit te ridică. Dar acum cred că este și o presiune pe umărul jucătorilor în fața porții, pentru că acolo cât de cât suferă. Și nu știu, cred că și Rapidul a greșit la partea de transfer în acest sezon. Pentru că au făcut niște transferuri din toți cei care au venit. Niciunul nu văd să fie un transfer bun. Nu știu, a venit Cârjan, nu a convins până acum. Chiar dacă este un jucător bun. A venit Wide, la fel. A venit Iulian Cristea, acum e pe bancă. Adică la mea voia să le iei pe Iuri și le iei pe Iulian Cristea. Sunt jucători buni, dar din păcate mulți dintre ei, dacă nu aproape toți, în sezonul trecut nu au jucat la echipele unde au fost. Adică nu au fost titulari incontestabili. Tu dacă ești Rapid București și la nivelul de achiziții pe care îl faci și la ce buget ai, tu trebuie să aduci jucători titulari de la echipe. Tu dacă vrei să faci ceva, trebuie să iei capitan de echipă de la alte echipe. Nu trebuie să aduci jucători care au fost... pentru că, dacă acum să fim corecți, dacă Iulian Cristea și Wider, jucători care eu nu am nimic cu ei și îmi plac, dar nu au jucat în ultima perioadă. Deci e clar că... Adică nu poți să vii de la... Tu nu poți, ești Rapid, nu poți să iei ce nu mai prinde pe echipa la FCSB. Bun, eu așa cred. Asta e și motivul, sau mă rog, unul dintre motivele pentru care fanii i-au cerut plecarea lui Daniel Niculae și nu chiar într-un mod prietenos, pentru că îl consideră cei de acolo, cei din galerie în special, principalul vinovat pentru campania de achiziții. Ai anticipat cumva următoarea mea întrebare, pentru că Rapid vorbea despre titlu, despre un obiectiv mult mai important față de sezonul trecut.
dar a cumpărat niște jucători dați afară sau niște rezerve de la echipele mult mai mari decât ea în momentul de față. Adică Waidă și Cristea sunt doi jucători de care FCSB s-a despărțit foarte ușor. Apoi, dacă ne uităm la ce a adus de la CFR Cluj, cu Petrila, cu Brown, cu Dugangici, a fost cam ce a vrut CFR Cluj să-ți dea până la urmă. Adică jucătorii mai importanți pe care tu ai încercat să iei, un Iuri aici, mă gândesc, a preferat să meargă după Adrian Mutu la Neftchi Baku, probabil că n-ai putut să te bazi la nivel de salariu, poate. Și atunci, asta e, cumva se bat cap în cap ceea ce declară cei de acolo de la Rapid, spunând că vor să se bată la titlu, cu ceea ce au achiziționat, pentru că mă gândesc că dacă vrei să câștigi titlul, mai degrabă cumperi niște jucători sau faci niște eforturi financiare să iei niște oameni importanți, dacă tot desprinzi din Liga 1, sau mă rog să mergi pe zona de străini și să sper că vor fi buni. Dacă vrei, din punctul meu de vedere, dacă vrei să te bați la campionat, atunci tu Rapid de lei pe Țicu de la Petrolul, lei pe Ștefănescu de la Sepsi, nu știu, sunt două exemple care mi-au venit în minte acum. Păi pe Ștefănescu adică... n-au putut să-l ia, iar în loc de Țicu am văzut că Borza este alesul, până la urmă Șucu și Hagi pare că s-au înțeles, s-au ajuns la un numitor comun, dar și Borza este la nivel de promisiune, dar măcar totuși el este un titular, adică măcar desprinzi un campion, un titular și ți-asiguri și banda stângă, dacă progresul va fi unul corect al lui Borza, probabil că nu vei mai avea în partea stângă, la postul de fundaș stânga, niște ani buni probleme acolo. Da, Borza este un copil foarte talentat, un copil de care Rapidul trebuie să aibă grijă și să este un, am mai zis, este un diamant care trebuie șlefuit. Și dacă vor reuși să facă asta, poate să fie o rețetă bună. Plus că vorbeam noi de transferuri. Acum dacă se schimbă, eu nu l-aș schimba pe Bergo de acum. Aș încerca să am o discuție cu jucătorii, să nu știu, să încerc puțin să detensionez așa puțin situația, pentru că este o situație grea și în momentele astea este foarte important cum gestionezi. Pentru că acei jucători nu sunt ok din punct de vedere psihic, pentru că în momentul în care pierzi, în momentul în care suporterii nu au comportamentul pe care ți-l dorești tu, e clar că e o presiune. Acum dacă schimbi antrenorul, vine un alt antrenor care spune, stai puțin, dar eu am nevoie, deci nu mai am nevoie de ăștia 5, îi dai pe linie moartă, că așa fac toți. Îmi trebuie 5-6 jucători. Deci tu ai 4-5 jucători, 6 acolo, de care nou antrenorul să zică, nu mai am nevoie de ăștia, trebuie să scap de ei, iau contracte, ca să scap de ei trebuie să le dai compensații, mai ai un an de zile de contract, mai dai 4-5 luni, în cel mai bun caz, și pierzi niște bani. Plus că aduci alți jucători. Aduci jucători care nu știi cât de pregătiți sunt. Acum au început campionatele peste tot. Aduci jucători care nu au prins echipe. Tot cam acolo ajungi. Este destul de complicat. Adică schimbarea unui antrenor în momentul acesta nu cred că rezolvă situația la Rapid. Dacă acum probabil și la Rapid cred că această pauză va fi hotărătoare. Atunci dacă se va schimba antrenorul, cred că Rapid ar trebui să-și asume, pentru că din punctul meu de vedere au greșit. Bergodi a greșit, eu nu aș fi mers în locul lui la Rapid. Mai ales că a avut oferte la CFR Cluj și atunci a spus că nu vrea să vină, că așteaptă ceva mai bun, are ceva oferte, nu știu unde. Mergea la Rapid, dar la început de pregătire. Să pot să fac eu lotul? El a venit cu un lot făcut de altcineva. Este foarte greu. Adică, ca și cum ai face. Și asta e adevărat, dar mă gândesc că acolo un platou la tine și ai totul pregătit și dacă ai merge în altă parte și ajungi cu 5 minute acolo și te pune să intri în direct, face misiunea, că ai experiență și știi, dar nu te simți tu ca la tine în studio, e altceva. Înțeleg ideea, dar mă gândesc că în același timp și dacă nu voiai să te duci la fel, puteai să refuzi, mă gândesc la Cristiano Bergodi, e clar că a și avut încredere cumva că fie în abilitatea lui de
a gestionat lucrurile sau poate chiar că a avut încredere și în lot și în transferuri, adică nu i s-a părut ceva foarte, foarte greu. Mă gândesc că la experiența lui Bergodi, dacă n-avea deloc încredere, nu mergea să se compromită, mai ales că știa din start că există o presiune pentru că fanii atunci la început îl doreau puternic pe Șumudică și el a venit, nu știu, pe un val mai slab de susținere. Nu erau atât de mulți oameni care să-l dorească. Din contră, Șumudică era preferatul suporterilor din ceea ce părea la momentul ăsta, dar a apărut că și asumă că e în control. Stai puțin, deci să ne înțelegem. Rapidul nu are un loc slab. Deci nu, adică să spunem, domnule, nu trebuia să spună Bergul, domnule, eu nu merg pentru că nu este lotul slab. Nu. Nu este un lot foarte puternic pentru a te bate la campionat, pentru că Rapidul asta vrea. Eu din punctul ăsta de vedere spun. Pentru că, nu știu, să fii orice antrenor. În momentul în care mergi la un meci de Rapidului pe nou stadion, eu am fost la Rapid CFR. Deci, am rămas impresionat, sincer. Am jucat la Dinamo, sunt dinamovist, normal că inima mea a rămas acolo, dar am fost impresionat de atmosfera din Giulești. Stadionul impecabil, suporterii, deci tot meciul cântă, creează o atmosferă de zici că nu ești în România. Și atunci numai că nu ai cum să refuzi Rapidul. Mai ales că eu am zis că nu are un lot destul de puternic pentru a se bate la campionat și pentru a câștiga campionatul. Pentru că ăsta este obiectivul Rapidului. Eu așa cred. Și cred că asta vrea toată lumea acolo. Dar acolo nu știu dacă este numai vina lui Bergodi, acolo poate să fie și vina patronului, poate a greșit și el, poate faptul că nu are experiență în fotbal, poate contează și asta, poate și conducerea administrativă, poate a greșit. Am văzut după meci, imediat după meci, niște cadre cu Dan Șucu, era absolut dărâmat, era clar că ceva îi scăpa, așa părea, ca un om care n-a înțeles nimic și care nu înțelege de ce se întâmplă anumite lucruri, pentru că nici măcar n-a avut puterea să fie nervos, știi? Adică era, s-a așezat și privea așa în gol. Nu e chiar o imagine foarte bună, ok, acum nici dramatică, pentru că se întâmplă, poate că din punctul ăsta va lua niște decizii mai bune. Așa ca feeling, tu crezi că va umbla la banca tehnică în perioada asta Rapid sau că va fi același tip de conducere care a fost și în sezonul trecut, când erau momente proaste și cu Adrian Mutu, dar au rămas consecvenți la nivel de bancă tehnică și n-au schimbat? Crezi și acum că va fi mai mult timp pentru Bergodi sau crezi că din contră și-au dat seama că au greșit și vor aduce altceva? Eu cred că acum Rapidul, cu o victorie și cu un joc bun în următoarea etapă, poate să schimbe situația. Apropo de ce spuneai de... Următoarea etapă e cu Farul. Rapid Farul e următoarea etapă. Nici programul nu e chiar așa bun acum. Ok, părea bun păi când jucai meciul, cu Petrolul meciul, și cu Botoșani. Meciul cu Farul poate fi un meci mai ușor decât ce a fost cu Petrolul. Pentru că Farul, campionatul pe acest început, jucând pe două fronturi, iar o chestie pe care nu înțeleg, își odihnesc jucători. Nu știu, să ai jucători de 18, 19, 20 de ani și să-i odihnești, să nu poată să joace din 3 în 3 zile, mi se pare. Am văzut pe Camora și pe Deac jucau din 3 în 3 zile și nu au avut nicio fel de problemă. Apropo de domnul Șucu, el trebuie să înțeleagă faptul că la fotbal nu este totul numai lapte și miere. Noi eram obișnuit cu imagine de la oficială, cu domnul Șucu, cu soția, cu Daniel Niculae, se îmbrățișau la fiecare meci, hai Rapidul. Dar în fotbal există și momente când pierzi, momente în care ești supărat, momente în care te înjură galeria, momente în care poate suporterii își cer să pleci. Trebuie să se învețe cu astfel de momente, pentru că vor mai fi, dacă vom continua în fotbal, vor mai fi momente de genul acesta. Ai zis că dacă va mai continua în fotbal, bănuiesc că va continua, nu? Adică va continua. Nu va ceda chiar la primul moment din ăsta dificil. Nu. Sperăm să continue fotbal și sperăm să mai apară cel puțin 5-6 oameni ca și el să cumpere să ia un club, să facă o academie la club, să investească în copii și juniori. Și mi-aș dori, deci nu, cred că ar fi o pierdere foarte mare dacă nu ar mai fi. Chiar dacă este un om care nu are experiență în fotbal, dar are experiență în afaceri. El a construit un imperiu.
chiar dacă în alt domeniu, deci idei are. Acum la fotbal... Dar fanii Rapidului au mai și strigat plecați cu toții, adică nici nu l-au menajat, n-au spus plecați cu toții, mai puțin dumneavoastră, domnule Șucu. Nu, fanii Rapidului știm cu toții, sunt foarte pătimași. Și în momentul în care echipa nu joacă, e clar, dar asta nu înseamnă că trebuie să se întâmple ceea ce strigă fanii. E normal, pentru că ei au fost mereu alături de echipă și doresc mai mult, dar și fanii trebuie să înțeleagă faptul că există și astfel de momente în viața unei echipe. Numai cu ei alături, chiar dacă ei mereu au fost, dar și în momentul în care echipele din București, în momentul Steaua, Dinamo, Rapid, în momentul în care lucrurile nu sunt în ordine, nu prea mai are nimeni răbdare, pentru că acolo se vor trofee, se vrea performanță. Nu e ca la o echipă de provincie unde nu ai presiune, ai câștigi acasă, pierde afară, acolo este presiune. Și de asta mulți jucători poate nu fac față la echipele din București. Pentru că acolo presiunea este mare. Gândiți-vă, a venit Petril, al doilea meci, aterizat în Giulești, a început să strige demisia. Este totuși copil, nu este foarte experimentat. Acolo trebuie avut grijă de cei tineri, cu săpunarul, cu jucătorii cu experiență, cu antrenorul, trebuie să aibă grijă de cei tineri să-i țină, să nu se piardă, pentru că pentru cei tineri este o presiune. Pentru săpunarul nu e presiune. Deci l-am văzut și pe săpunarul destul de afectat, așa, mai ales după autogolul lui Borja Vaie. Părea că nu înțelege ceea ce se întâmplă. De ce ni se întâmplă toate nouă? Da, părea că e destul de chiar busolat. Așa a fost, deci orice a făcut, orice făcea, ori nu intră mintea în poartă, ori și niște autogoluri, adică, nu știu, de... Alu Borja Vaie a fost frumos. Între ghilimele, ok, da. Suporterii rapidiști nu sunt de aceeași părere, glumim acum, dar probabil că le-a mai trecut supărarea așa și lor, măcar puțin. E un autogol frumos dacă nu ești fan al Rapidului, la fel cum probabil și suporterii rapidiști au râs de autogolul lui Bănel Nicoliță, de exemplu, pe care și l-a dat chiar pe Bernabeu. A asemănat un pic așa, dar na, Bănel a mers la un nivel mult mai înalt, a zis pe Bernabeu împotriva lui Real Madrid, a vrut să fie clar numărul 1. Da. Da, se întâmplă. Acolo probabil a fost o... Nu știu dacă lipsă de comunicare, pentru că... Horațiu Moldovan părea că îi spune că a țipat din ce am văzut acolo câteva cadre. Da, cadre, dar aici intervine altceva. Aici intervine chimia dintre jucători. Asta nu se întâmpla niciodată între Săpunaru și Horațiu Moldovan, pentru că sunt doi jucători care se cunosc. Borja Vaie abia a aterizat la Rapid. Nu au avut timp să se cunoască. Bine, Borja Vaie nici nu era postul lui. Probabil că el destul de rar intră să facă pase cu portarul. El dă pase înapoi, dar el dă la fundaș. Asta spun, da, dar nu era obișnuit. De multe ori trebuie să și simți. De multe ori, cum spune, dacă era Săpunarul, el nici nu trebuia să se uite, nici nu trebuia să se strige. Știa unde, în acel moment unde este, pentru că asta înseamnă să-ți cunoști cu echipierul, să știi cum judecă majoritatea fazelor în timpul unui meci. Dar asta se întâmplă, nu ai cum să... Și autogolul lui Waida, deci este... La Waida a fost ghinion, pentru că acolo era foarte greu să aibă reacție. Dacă uite, ești în careu și vrei să dai, când a fost centrare și a dat săpunarul cu capul, a dat fix în brațe la portar. Când intre autogolul, o dai lângă bare, fără șanse pentru portar. Se întâmplă. Da, asta se mai întâmplă. Și Chiricheș a fost la un pas de un autogol la revenirea la FCSB, dar a fost salvat de Ternovanu, tot așa spre vinclu dăduse o minge, a intervenit portarul. Acolo a fost norocul celor de la FCSB. Te întreabă cineva, uite, spune de fapt Adi Cristian că Rapid nu are antrenor, în timp ce Sergiu Crăciun te întreabă cum vezi situația de la CFR Cluj, dacă mai au putere să mai câștige titlul cei de la CFR. Eu cred că mai au putere, pentru că am fost și la câteva meciuri ale CFR-ului și mi-a plăcut cum arată CFR-ul. Cred că au o echipă bună, o echipă foarte bună și cred că se pot bate la campionat. Am văzut la meciul Craiova, mi se pare o echipă mai ofensivă, o echipă care atacă mai mult, o echipă care face mai mult pressing și cred că are puterea să se bată la campionat. Dacă nu, oricum este o contracandidată, pentru că
pe lângă faptul că au câștigat ultimele, în ultimii 6 ani au câștigat 5 trofee, 5 titluri, cred că au această mentalitate și nu cred că, nu-i văd pe CFR să se bată, să prindă play-off. Deci ei vor să fie campioni și mi-a plăcut. Au venit niște jucători interesanți la echipă, pe de altă parte au pierdut niște jucători care erau foarte, foarte importanți. L-au pierdut pe Scufeu, un portar foarte bun, și Burcă, un fundaș central bun, care făcea cuplu bun cu Iuri. Ambii fundași. Acum s-a schimbat. Ambii fundași centrali, da. Pierzi unul. Mie, fundașii de acum mi-au plăcut. Au făcut, i-am văzut la vreo 2 meciuri, a fost la meci și chiar m-a plăcut, au fost ok. În fața acolo, cred că ar avea nevoie de o formă mai bună atacanților, pentru că Bilige a început puțin bine, după care s-a mai stins. Hefte nu prea pare în apele lui. Mai este Eboa, care nici el nu traversează o perioadă foarte bună. Este în revenire, dar cu timpul poate... Au nevoie acolo mai de un marcator, de un debeliu, ăla care dădea 15 goluri pe sezon. Dar arată bine. Plus stabilitate la club. Antrenor italian care îmi place ceea ce joacă CFR, îmi place ce antrenează și arată bine. O contracandidată va fi cu siguranță. Am dorit să fie cât mai multe contracandidate, să fie la fel un campionat încins cum a fost anul trecut și cât mai multe echipe să fie angrenate în lupta pentru titlu, pentru ca să face campionatul mai interesant. Bun, Lucian, urmează meciuri europene pentru echipele românești. Mâine joacă Farul în Estonia cu Flora Tallinn de la 3-0. Bănuiesc că acolo e cam rezolvat calificarea. Nu ar trebui să mai fie emoții, nu, pentru Constanțeni, deși am văzut că Hagi își vinde cam tot ce are mai bun în ultima perioadă. Dar măcar meciul ăsta e rezolvat, nu? Da, din punctul meu de vedere, cred că poți să le bage prima de calificare. Asta ar fi bine, să nu avem surprize, dar la cum au arătat lucrurile și la cum era diferența de valoare din meciul tur, mă gândesc că ar trebui să fie ceva foarte, foarte rău ca Farul să piardă calificarea asta. Dincolo însă, joi vor fi meciuri mai complicate pentru Șepși și FCSB. Cum vezi acolo șansele? Adversari clar mult mai puternici pentru cele două echipe față de ce a avut Farul. Da, acolo sunt meciurile grele și cred că și FCSB și Sepsi pleacă într-un fel cu șansa a doua, așa. Nu știu. Mi-aș dori să se califice. Toate trei mi-aș dori să se califice, indiferent de simpatii, indiferent de alte aspecte, mi-aș dori pentru fotbalul românesc să se califice toate trei. Și să mergem mai departe, pentru că avem nevoie de asta, avem nevoie să facem coeficient, avem nevoie să mai ieșim în Europa cu cât mai multe echipe, pentru a nu mai juca 5 tururi de calificare și să fim în nu știu câta urnă. Trebuie să încercăm să scoatem din nou capul, dar asta putem să o facem doar prin rezultate, prin calificări, să facem coeficient. Te-au speriat și pe tine danezii în meciul ăsta pe care am văzut acum o săptămână în Ghencea? Au impresionat așa în ceea ce privește pasele și stilul de joc, dar parcă așa la nivel de individualități, nu știu, nu au niște jucători care să te dribleze sau atât de buni în jocul ăsta 1-1. Mai degrabă ca un sistem arătau ei foarte bine. Nu știu, ce părere ai tu? Mai ales că a fost jucător, cum ți s-au părut? Da, într-adevăr, nu, ei niciodată nu au fost din țările astea, nu au fost echipe care să aibă individualități, nu au avut. Ei au avut o organizare foarte bună și jucători de forță. E clar că prin asta sau stilul de joc al țării nu îi recomandă pentru așa ceva. Și de asta FCSB ar putea să aibă o șansă, pentru că are jucători mai creativi și mai jucători care pot în anumite momente să vină cu ceva, cu ceva să surprindă. Cred că asta ar avea nevoie acolo. Pe lângă o apărare foarte bună, cred că ar avea nevoie de un moment de sclipire a unui jucător și FCSB-ul
din punctul ăsta de vedere stă foarte bine. Începând de la Olaru, Cordea, Tavi Popescu. Deci au jucători care să poată să facă diferența în momente importante. Acolo, probabil, important va fi să nu primească gol în prima parte, în primele 15-20 de minute, pentru că probabil va fi o atmosferă destul de ostilă. Dacă vor face asta, au șansa lor. Au șansa lor și de ce nu să se pot califica. Bun, cu câte echipe la final, așa, o ultimă întrebare, câte echipe crezi că traversăm și turul 3 preliminar și ajungem în play-off? Rămânem doar cu una sau ești mai optimist și le vezi chiar pe toate trei? Mi-aș dori toate trei, dar măcar două să treacă. Măcar două din trei. Bun, mulțumesc mult, Lucian, pentru prezența în emisiunea de astăzi. A fost o plăcere. Mulțumesc ca eu. Întotdeauna. Sper să ne reauzim și să ne revedem și discutând despre performanțele echipelor noastre în competițiile europene și, evident, și cu meciuri bune prin campionatul nostru. Mulțumesc încă o dată. Cam atât, prieteni. Aceasta a fost ediția de astăzi a emisiunii GSP Live. Nu uitați site-ul nostru de gsp.ro pentru a fi la curent cu cele mai importante informații din sport. Chiar acum pe gsp.ro un material special de deschidem seria de eroi nerecunoscuți, o analiză și vor fi multe materiale foarte frumoase, acum, așa cum am spus, pe site-ul nostru pe gsp.ro. Noi ne revedem mâine dimineața aici la 91 minute pentru noi de GSP Live. Zi bună în continuare!